bun găsit la un nou episod în care vreau arăt un program pe nume WoWeb și e gen ca Skype-ul, dar prin Skype, că vă arată reclame, adică cum reclame, adică ți arată un banișor, așa, un banner mic, uite, jos, nu trebuie să dai click pe el, nimic, doar te uiți la el și faci câștiguri, adică la Skype, ei prin bannerele care vă uitați, fac bani. Și aici adaugi prietenii, se uită ei la banner fără să apesi nimic și faci tu bani. Deci eu o să vă dau link unde să vă înregistrați și da, o să mă aveți direct la prieteni și da, cum naiba ați văzut, cum naiba s-a schimbat asta, deci o să vă aștept să vorbim, eu sunt online, acum pe, dar nu știu, voi o să vedeți videoclipul cam pe acum, eu sunt online acum pe web și o să vă răspund la întrebări, bye!